tale, dar apoi în fața mea își cer toți iertare. Bă, Cristi! Leagă-i pe ăștia că ți-i bat! Bate-i să dăm eu sănătate și măicuța domnul! Am făcut piesa asta pentru băieții care se laudă zi de zi că sunt dar la bătaie. Pentru papagani să cred periculoși, dar de fapt ăștia-s nebuni, nu sunt sănătoși. Jură să moară să facă dacă nu ține. Fizică! Că dacă îmi dă una mă refuză 5 vitale, dar apoi în fața mea își... De la mine Dani Mocanu. Și din partea mea, Denis Sainaru. Cam această melodie pentru toți vagabonții și pentru toate fetițele cu minți care se iubesc. Haide! M-am îndrăgostit de un golan cu Anduran. Deci nu saci. Cea mai scumpă din lume este libertatea și cea mai